Salutare, guys, Spice aici. Astăzi o să facem un episod un pic mai diferit, ceva ce nu am făcut până acum, dar mi se pare super interesant. Și anume, o să jucăm 1v1 cu Snoopy, care este unul dintre cei mai buni jucători de Rocket League din România. Sper că nu o să-mi dea claparini și că nu o să mă distrugă complet. Am pregătit și niște întrebări pentru el, nu știu exact cum o să se întâmple treaba, pentru că abia ce am vorbit acum. El nu știu dacă știe că înregistrez sau, mă rog, ce să fac. Eu am pus aici niște întrebări pentru el, sper că nu o să se simtă ofensat sau una dintre ele sunt un pic așa mai tricky, nu știu exact ce și cum. Și acum căutăm să ne punem pe același Discord împreună. Și l-am întrebat dacă îl sun acum, o să văd ce zice și după vedem cum facem. Abia ce l-am adăugat la prietenii un pic mai devreme. Așa, mister, mă auzi? Da, da. Dacă nu te vedeam. Hai că am urmă de mai devreme, sper să nu fiu jale, că dau invite. Eu nu m-aș ca deloc. A, e bine, am o șansă, sper să nu dai distrugere. Hai să vedem. Stai că știu ce-am făcut pe aici. 1v1, bots, team settings, mutator. Ba. Defaults. Și cam best of 3? Da, cum vrei tu. Păi, dacă 5 e prea mult, cred, nu? Nu, e bine, indiferent. Da, best of 3. Hai, best of 3. Poate și vrei să filmezi sau ce? Să filmezi match-ul? Nu, da, am crezut că vrei să filmezi. N-am înțeles prea bine ce ai scris acolo pe Steam. Da. Am început deja, oricum. Ok. Ah, ok. Stai că am dat USC, what the fuck. Da, că ai dat set-ul default. Ceea ce e o porcărie, că se te bagă pe USC când ai set-ul default. Mi-a dat o eroare dubioasă, nu mi-a mai dat niciodată până acum. Așa, eu ți-am pregătit și niște întrebări, da, sper să fie dubios. Le-am spus acum repede înainte, gen cât am vorbit. Pentru că nici eu nu prea știu lucruri despre tine și nu știu dacă știe lumea. Știu că ai un canal de YouTube, asta clar, dar de asta să te întreb mai târziu. Ce echipă vrei să joci? Sau n-ai? Blue, okay. Că mi-am făcut mașină și vreau să încerc să văd. Ok. Have fun. Prima întrebare era câți ani ai și de unde ești? Păi am 14 ani, adică 14 ani și sunt din Sibiu. Ai 14 ani? What the fuck? Aș fi crezut că ai mult mai mult, nu știu de ce. Nu, am 14. Fac 15 pe 27 martie. Ok. Și când te-ai apucat de Rocket League sau de cât timp joci? Păi gen... eu m-am apucat în teorie în sezonul 3, că în sezonul de m-am jucat 3 meciuri. Dar m-am lăsat în 6 și 7 și aveam în total, cred că în ambele sezoane, 20 de meciuri. Ok. Sezonul 3 când a fost? Gen ca și... în ce ani? Sau nu știu. În 2016, parcă. Dacă țin bine minte. Ok. Și cam câte ore ai, așa, estimativ, în joc? Cam, nu știu, cu toate care au fost, să zicem, AFK, cred că fără, nu știu. S-au de întrerupt sau ce, că nu n-am înțeles. Am zis că cu AFK, cu tot, am 2000 pentru că am mai avut cont. Ah, ok. Fără, nimeni nu știe câte ore are pentru că n-a. Aha, deci cu tot cu AFK, în jur de 2000. Ok. Suntem probabil cam la fel. Eu n-am foarte multe ore AFK, că nu prea stau AFK în joc. Nice. Eu nu neapărat AFK, adică AFK în teorie eu mă refer la cele care stai în lobby și nu te joci. Na, nu știu, de exemplu, mai uitam jocul deschis când mă duceam să mănânc sau... Da, păi și eu îl mai las de multe ori. Sau stăteam să fac mai de mult trade-uri sau... Da, și alea de 3, da. Că nu mă joc, deci, practic. Înțeleg. Uh-huh.
La 1v1 ai rank în momentul de față? Am Diamond 3, aproape făceam Champion 1, dar am pierdut vreo 8 meciuri. Ok. Și nu m-am mai jucat de vreo 3 săptămâni. Am crezut că e pe lângă. Nici eu nu prea, adică am jucat în ultimele zile ceva meciuri de 1v1, dar de obicei... Scuze. Nu, continuă tu. Nu prea joc 1v1 și mi se pare că fac foarte multe greșeli simple la 1v1. Pe și eu sunt la fel. Și de multe ori de la greșelile alea mea au tilt rău. Da. De obicei dau, ratez mingea când vine să reportă sau chestii din astea. Sau mă mai tiltează încă o chestie când pierd un 50-50 la care mi se pare că m-am dus cum trebuia, nu știu cum să zic. Da, știu ce. Te duci bine și îl vezi pe ăla, dar pe geam sau ceva și... Da, nu știu, adică mi se pare că mingea ar trebui să se ducă în favoarea mea și nu se duce, deși... Na. Ce mă bun noroc. Am văzut că... Voi aveți și o echipă de Rocket League, mă rog, nu știu exact cine e în ea, dar știu că tu ești sigur, dacă nu mă înșel. Eu... Mafito, nu știu dacă știi. Da. Și... Punisher. Ok. Normal, noi am avut ideea să facem cu Axel, pentru că când am jucat la turneul de 3v3 ne-am jucat cu el. Și când am vorbit cu... Tu cu Punisher te referi. Da. Și când am vorbit cu cine are organizația, ne-am vorbit cu el. Ok. Și care... Baza, că gen, din câte știu eu, nu există echipe de Rocket League în România, nu? Voi sunteți prima echipă? Da, în teorie da, bine. Suntem anunțați și chestii, dar nu avem niște beneficii, având în vedere că n-am avut niciun rezultat. Eu fiind înțeles. Cu clasa 8-a și Punisher cu a 12-a. Și mai ales că eu cu Punisher sunt de dimineață, iar Mafito e după masă. Nu prea apucam de multe ori în timpul turnului să jucăm. Am înțeles. Ne-am băgat la ESL-uri, cea mult momentan am luat locul 40, mi se pare. Serios, v-ați băgat la ESL? Cum sunt? Da. Sunt, că am văzut că sunt ESL weekly și monthly sau ceva. Nu, noi ne băgam la alea care erau weekly-uri. Ok. Dar nu și la cele zilnice. Au prize, nu? Sau ceva, weekly-urile? Da, la 150 de euro, mi se pare că sunt 4. Aha, ok. Și după acele 4 care are... E top 8. Din acel top 8 practic se fac finalele, la care dacă câștigi, nu știu, cred că 350 de euro. Serios? Nu știu exact, da. Și dacă câștigi de alea de 8 un match, primești ESL Monthly Elite. Aha. Pentru că din top 8 numai 4 primesc, 4 echipe primesc ESL Monthly Elite. Dar tu poți să faci rozetagul ăla chiar foarte ușor, având în vedere că doar trebuie să... Te duci, să zicem, la un prieten, dacă l-ai, și care știi că e aproape de ESL Monthly sau e foarte bun. Așa? Te duci, te bagă în echipa lui ca sub și ți-e de... Pentru că ei nu știu exact cine joacă, ei știu doar care echipă a jucat. Și câte? Sunt 3 oameni și un sub? Sau cum? Nu, în unele echipe și 10 oameni. What the fuck? Da. Ideea e că am mai văzut, am văzut foarte mulți în rank cu ESL Monthly Elite și mă așteptam să joace super bine, adică mă gândeam, bă, ăștia au câștigat ESL-ul, pana mea, trebuie să fie super zei. Și nu jucau nimic, da, asta m-a surprins. Nu sunt chiar așa, și care joacă foarte bine, dar sunt mulți care slabi, sunt foarte slabi. Da, dar ciudat. Acolo poți să ajungi, exemplu, nu e chiar așa greu, sincer, ai câștigat un turneu, deja ești clar că ești la finale. Și noi, de exemplu, am dat joc, bine, trebuie să ai și ceva, 1700 memar sau să ai ceva. 1700? Nu chiar 1700, dar trebuie să ai ceva. Și noi, ca, de exemplu, niciun dintre noi n-am, adică Punisher a atins Grand Champion-ul la Tris, în rest, noi am fost doar foarte aproape. Aha. Și eu l-am atins odată, dar nu cu... Nu cu echipa, cu... să zic, sau? Ah. Da. Am înțeles. Hai să vedem dacă o țin sus. Și în rest am, de exemplu,
când am jucat, am jucat și la Gfinity. Am dat de sub 3 suburi de la Nordavind, la care n-am avut ce să le facem deloc. Nordavind e o echipă din Arel Ares sau? Da, și în Gfinity Elite. Cum te bagi în Gfinity? Păi sunt, nu mai țin minte, parcă luni, miercuri și joi, sau marți, miercuri, joi. În fiecare săptămână, din câte știu eu, sau aproape fiecare, la care doar te bagi acolo. Dar ca să ajungi în Gfinity Elite, chiar nu știu cum ajungi acolo. Am mai văzut că mai sunt și altfel. Știu că în America se fac, am văzut tot felul de turnee și chestii mai diferite, da, sau așa, adică mai mici sau pentru... Știu că au o chestie cu... pentru ăștia din... de la universitățile lor, cum ar veni. Da, nu. Echipele... Da. Da, CRL-ul. Acum vor să facă, lumea a început să vorbească, de ce nu se face și în Europa. Pentru că dacă eu m-am uitat sincer, m-am uitat la un stream unde a fost final la, la CRL și oamenii aia n-aveau mai mult de 5-3. Adică nu sunt player care să zici că sunt bun și în Europa sunt mult mai mulți player care sunt la universitate. De exemplu, eu știu unul contra care mai dădeam scrimuri și așa și are 1700 memar, aproape 1800. Și, na, el ar putea să joace acolo și să câștige, numai că nu se face. Pentru europeni nu se prea fac turnee. Da, pentru că oricum jocul a apărut în state și ideea e că acolo sunt și bani mulți, adică au sponsori și căcaturi. Gen, nu știu, da, la... Zizi. În Europa, dacă ar face, ar fi mai mulți player care s-ar juca la chestia. În America, nu sunt așa mulți. Da. Pentru că ea... Mulți se joacă, mamă, îmi place jocul, bla bla bla. Dar în Europa, cam lor și e-sports sunt mai competitivi. Și la fel e și cu cei din Asia. Și în USA sunt competitivi, dar... Cei din Europa au mai multe trofee și chestii astea decât aia din UNA. Da. Mă uitam bine, la CS sunt destul de bune echipele. Bine, acum nu știu dacă ai observat, nu știu dacă urmărești, sunt destul de mixați. Adică nu prea mai rămân EU și NA propriu zis. Da, pentru că e chestia din cauza că foarte multe și la bench, lumea se duce după bani, se mai duce după care cum câștigă, contracte, bla bla bla. Da. Oricum se fac ceva bani acum. Mă rog, nu din Rocket, dar în general din e-sport. Așa zi. Vrei să zici ceva? Eu din când am observat, adică NA-ul, la orice e-sports la care m-am uitat eu, joacă mai bine gen solo. Dar în echipă nu au coordonare foarte bună. Da, am înțeles ce zici. Am văzut peste tot. Și la Rocket League, pentru că la Rocket League prima echipă din NA care chiar a început să facă pas a fost Cloud9, care a fost în sezonul 4 de RLCS. Când a fost prima dată când o dat compete de o câștigat regionalele. Aia a fost prima echipă care a început să dea pase. În rest, nu erau. Toate se... Care, mă refer, pase între ei, toți trei sau... Da, da, da. Multe. Când în rest, se cam făceau solo play-uri, uite cum era Justin. În sezonul în care a ajuns în finală. Justin nu prea a făcut așa multe pase, mai mult a fost solo player. Da, oricum la nivelul ăla contează super mult cât de... Gen, dacă echipa joacă pase și bla bla bla. Păi da, pentru că e mult mai rapid joc, e altceva, e total altceva. Și la ESL eu am dat de persoane care au în rank și după ce am dat de el în ESL și la ESL nu distrus, în rank puteam să-i bat ușor pentru că se joacă cu... Se joacă altcumva. Sunt mai motivați, într-un fel. Nice flick. Mersi. Înțeleg ce zici. Nu știu, asta e opinia mea cel puțin, pentru că eu am văzut persoane la turnee care chiar joacă foarte serios sau așa. Am văzut persoane care joacă rank și dacă vede că cineva chiar dă tryhard, el dă leave. Efectiv, el dă abandon. Da, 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 asta da. Da, uite, nu știu, eu am observat o chestie, cel puțin asta e valabilă pentru mine. Cu cât dau mai tare tryhard, cu atât joc mai prost. Nu știu, adică dacă joc relaxat și nu-mi pasă prea mult, gen doar să... Fiu atent la ce fac și să-mi fac jocul, să zic, nu știu. E mai
joc mai bine. Asta e cam la orice e-sport, pentru că tu dacă te joci, când te joci 3 hertz, te joci cu presiune pe tine. Pentru că dacă nu lovesc mingea aia, mamă, ce gol îmi iau, dacă nu știu ce. Dacă te joci relaxat, eu am avut o perioadă în care mă jucam efectiv, intram în ranked și parcă mă jucam ca și cum mă jucam casual. Da, știu. Eram așa ca la nicio treabă. Și adevărat, cam atunci am început să progresez. Și da, și eu la fel. Și nu-mi păsa dacă pierdeam sau câștigam, gen mă concentram doar pe ce făceam eu cum, adică, mă rog, cum să zic, să nimeresc eu mingea când trebuie sau nu cum. Nu pot să zic că nu-mi păsa. Mă jucam, adică îmi păsa numai că nu mai îmi păsa așa mult, având în vedere că, na. Mai ales că chestia asta a început când deja aveam reward-urile de Grand Champion. Pentru că, na, am chestia aia, nu mai prea pasă, mai îmi pasă de, mamă, o să-mi fac rang mai mare sau da, să da. Evoluez eu ca player. Înțeleg ce zici. O să fie gol pentru tine. Dacă nu. Nimeresc, n-am dat. Ba, n-am dat. Ai dat. Am văzut că tu ai făcut Grand Champion la solo standard. Mm-hmm. Nu știu, game-ul de la eu îl urăsc. Mie mi se adică... pare că se joacă mult mai ok decât la normal. Asta pentru că e un joc cu pre-made. La tine e altă situație. Când tu joci pre-made, no. E diferit. Dar așa, când joci solo, e foarte greu să faci pentru că mi se pare că mai degrabă e lume boostată sau sunt player mai slab din competitiv normal. Shit. Nice. Da, asta e adevărat, numai faza e că eu, de exemplu, mă joc pre-made pentru că dacă mă joc solo, știu că ce să se întâmple. Și am încercat să mă joc solo standard, dar din cauza că eu mai de mult acum vreo 4 sezoane, în sezonul 5 sau 4, mai țin minte, m-am jucat solo standard și atunci aveam rank mic și erau cam toți care aveau champion așa în platină. Eu am rămas în platină și acum mi-e greu să mai ies de acolo pentru că dai de player slabi la care îți greșești și tu dacă încerci să-i faci și nu poți pentru că toți vin după minge. Da, da, da. Așa că și da, înțeleg ce zici. Sezonul ăsta, tot așa, lumea a început să se mai joace. S-a pus mai mult accent pe solo standard sezonul ăsta, cel puțin pe de lângă altele. Și de aia, lumea la început, în primele 10 meciuri pe care le-au jucat, jucau mai serios. Mm-hmm. Și la fel, eu nu jucam serios, pentru că ziceam, am o platină, range maxim, diamond, ce puteam să am, pentru că nu mai țin mai minte ce rank aveam. Și așa, na, lumea nu juca serios. Lumea juca serios, eu nu jucam serios. Și atunci mi-am luat un rang de, nu știu, platin 2-3. M-am mai jucat 3 meci și după aceea nu m-am mai jucat. Acum m-am mai jucat, nu știu, 4 meciuri. Sau că m-am jucat, nu știu, 30 de meciuri maxim. Eu cred că am un solo standard mai mult cu 200-300 de meciuri decât am un normal. Adică am grinduit mult mai tare playlist-ul pentru că mi s-a părut că e mult mai ok pentru mine, nu știu. Da, nu știu. Fiecare cu ce-i place. Mie, de exemplu, eu sunt jucător de 2v2. Eu în 3v3, eu sunt foarte slab în apărare. Și la fel și în Once. Mie nu-mi place să mă joc în Once pentru că nu-mi place să depind numai de mine. Am înțeles. Da, nici mie. Nu-mi plac. În 3v3, adică... în ultimul timp, am început să dau mai multe pase și să-mi primesc pase. Și pasele pe care să le primesc, să le dau boomere în poartă, de nu mai poate nimeni să le prindă. Și aia e altceva. În Once trebuie să depind de mine. Bine, îmi place și Once, numai că mi-au utilit aiurea. Trebuie să depind de mine, de flick-ul meu, de tot. De rotație, de tot ce fac. Mie da, asta nu-mi place. Mie nu-mi place Once pentru că de multe ori dau de playeri care au kick-off foarte bun și mi-au goluri așa unul după altul. Ceea ce mă tiltează destul de tare, adică nu suport să-mi iau goluri. Once-ul e 50% kick-off, poate chiar mai mult. Mai dribla frumos acolo. Jesus, da, dacă mai vei puțin buz. Și la Once, mare parte contează de care câștigă 50-ul și kick-off-ul. Aia e 75% din gameplay. Da. Și ce restul 25 care știe să dea flick-ul mai bine și să îi dea boost-ul. Am crezut că scap de tine, dar n-am scăpat. Ok. Care e cel mai mare rank pe care, sau cel mai mare numere la care ai ajuns și, mă rog, bănuiesc că în 3v3 normal nu ai avut cel mai mult, nu în 2v2. Nu, în 2v2. În 2v2, ok. În 2v2 am avut tot timpul cel mai mult. În 3v3 am ajuns
Grand Champion 1530 și în 2v2 am ajuns mai mult 1612. Oh, shit. Și primești la fel, tot în 1500 primești Grand Champion? La 2v2? Primești în 1000, da, la fel și la 3v3 și la 2v2. Că la solo standard primești 16. Diferit, la 1320 și ceva. 20 sau ceva, da, da, știu. Pentru că sunt mai puțin lume care se joacă și chestia astea. Mai aveam o ultimă întrebare, am pus așa câteva rapid acolo. Ce sfaturi ai avea pentru începători sau pentru oameni care sunt rang mai mic și nu progresează? Că tot am dat de oameni care au, nu știu, sunt gold sau platinum de foarte mult timp și n-au progresat deși au ceva ore în joc. Da, nu știu. Eu, mare parte, de exemplu, mai am o persoană pe care o ajut când vrea într-un fel practic să o învăț chestii. Și ca și când ca un coaching. Da, am înțeles ce zici. De fapt, e coaching. Îl ajut să se leagă sau îmi dă un replay ce vreau să fac și eu pe canalul meu. Sunt de-a lumea un replay și eu vreau să le analizez practic replay-ul. Pentru că ideea asta, na, lumea, prin chestia asta înveți. Chestia să-ți faci analyze la replay-ul. Eu, sincer, nu mi-am făcut. Nu te-ai făcut-o pentru tine? Nu. Eu am făcut-o. Când încerc să-mi fac. Gen la mine, da, adică mă uitam. După aceea fac aceleași greșeli sau le fac chiar mai mari. Nu știu de ce. E un placebo. Nu, la mine de multe ori observam că nu-mi dădeam seama cu ce am greșit. Și mereu mă uitam să văd, bă, de ce am făcut asta sau... Pe mine ce m-a ajutat foarte mult, m-am uitat la niște tutoriale pe... m-am ratat bus. Pe niște tutoriale pe YouTube de la coach. Bine, el teoretic e player, dar le-a dat coach la cei de la Legions. Știu, îl știu, pe Verge. Pe Verge, da. Are niște episoade, două episoade ce am văzut eu, la care el într-una te învață cu boss management-ul, cum să-ți iei pedurile și cum să dai challenge și chestii astea. Chestiile m-au ajutat foarte mult și pe mine, care, na, el o să, nu știu, o să vreau are rang mai mare de... Da, el e Grand Champion, din câte știu eu. Dar nu mai țin minte dacă avea 1000, parcă avea 1600, fine. Da, m-a ajutat și pe mine foarte mult chestia. Pentru că sunt diferite chestii care pot să te ajute enorm. Da, știu, sunt chestii oricum pe care oamenii, adică au fost mult mai atenți să le analizeze decât ai fost tu doar jucându-te și e cumva... Da. Și ți-e mai ușor când tu degeaba te joci și îți dai seama ce ai greșit, după aceea o să faci iară greșelile pentru că tu nu conștientizezi, stai să analizezi unde ai greșit și... Înțeleg ce spui. Că tot ziceai de canal, o să spun link-ul în descriere. Mersi. Ai făcut ceva clipuri până acum sau doar live-uri sau... Am făcut un clip momentan la care m-am jucat 2v2. Ok. Câștiga două meciuri. Dar ăla l-am făcut pentru practic să testez niște setări de OBS și să văd cum ar merge. Și au prins destul de bine. Bine, nu a fost cea mai calitativ, a fost destul de boring, dar asta e partea a doua. Dar ți-e greu să vorbești și să joci sau? Nu neapărat. Adică într-un fel da. Eu știu când mă joc cam stau să mă focusez pe joc ca să nu mă încurc sau. Da, înțeleg ce spui. E greu să fii atent și să vorbești și să faci chestii. Bine, tu poate ești mai obișnuit având de vedere că faci stream. Eu înainte la CS, de exemplu, când mă jucam, nu făceam și făceam stream, nu eram așa atent la chat, numai mai târziu într-un fel. Când se termina runda sau mori sau... Da, și aici sunt cam la fel. Uite, de exemplu, la 1v1 ăsta mi-ai dat outplay, dar eu am încercat să joc cât de bine am putut. Dar mă focus și să-ți răspund la întrebarea, având în vedere că nu, un 1v1 nu poți să însemne orice. Da. Adică nu prea contează cine câștigă, poți să câștige unul sau altul, având în vedere că... Na, ai, nu știu, da, e 1v1. Unii joacă mai bine la 3v3, la 2v2. Eu, de exemplu, am văzut persoane care la 1v1 au... Rank? Sau... Grand Champion. Ok. La 2v2 au Champion 1 și la... Nu, exagerez, au Champion 3 și la 3v3 au Champion 2. Da, da, știu, e total diferit. Nu poți să joace în echipă, într-un...
Am observat și eu că sunt chestii foarte diferite și de obicei playerii de 1v1 nu sunt așa de succes. Uite cum e Scrubkilla, mi se pare că nu joacă așa bine. Adică n-a adus în aport așa mare echipei. Știi că joacă la Vitality, da, și nu mi se pare nu știu. Nu știu ce să zic, eu când l-am văzut pe Scrap în joacă, joacă prea defensiv, având de că în echipa aia Peșii ar trebui să face mai defensiv. Pentru că Fairy Pick e foarte bun la 1v1 și la chestia Scrap la fel. Da, acum sunt mai agresiv. Ce se întâmplă pentru că Peșii a plecat. Da? Asta nu știam. Da, Peșii a plecat, Fairy nu, ci că o să stea cu Scrap și vine K-Dop. Nu știu asta, dar din câte am zis asta se va întâmpla. Din ce am mai văzut, uite, stai că mă uit acum pe... Dar unde vezi da? Chestiile astea? Eu le-am auzit, mai știu, am văzut ceva în Rocket Daily sau chestia asta. Am dat pe privat. Nu, deci e așa. Eu în site, ți-am dat un link acum și uite, stai că îți dau link-ul exact. La care sunt rumors și vezi acolo ce echipe. Uite, de exemplu, alte rumor. Cronovii pleacă de la G2 și pleacă la Evil Genius sus. Da, mi-e greu să cred, da. Și vine Chicago în locul la Cronovii. Sau pleacă Yukio de la Flipside și merge la Dignitas. Sau pleacă Mognus de la Complexity și merge la Team Secret. Sau Kido de la Dignitas la Vitality. Da, văd aici. Și sunt mai multe. Sau uite, Elo de la Complexity la Mousesports, Greasy Meister de la Complexity nu știu unde. Sunt multe chestii. Nexo la Vitality ca sub. Nexo ăsta mi se pare că e primul player în toate playlist-urile. Mă rog, sau un... Cel puțin în solo standard, sigur el e primul, că l-am căutat eu. Nu știu exact, se poate. Bine, Snoopy, o să închei și eu înregistrarea aici, o să mai vorbim noi. Dar, deci, mi-a făcut plăcere să... Și mie, o să spun link-urile în descriere, deci lume, dacă vreți să îi dați puțină iubire lui Snoopy și să vă uitați la ce face, omul joacă super, super bine. Găsiți tot în descriere. Cam atât a fost pentru episodul ăsta, mersi frumos, v-am salutat cu respect, ciao.